Aproape 40 de controale au fost efectuate de către reprezentanții sistemului de gospodărire a apelor Hunedoara în primele 4 luni ale acestui an. Au fost verificate mai multe balastiere și stații de sortare, spălare, agregare minerale, sisteme de alimentare cu apă și stații de epurare, aplicându-se și sancțiuni în valoare de peste 75.000 de lei, urmând a se stabili și alte amenzi în perioada următoare, după ce vor fi finalizate verificările. Au efectuat un număr de 38 de controale în perioada 1 ianuarie-30 aprilie. Controalele au vizat în primul rând activități de exploatare a agregatelor minerale utile din albii și din terase, precum și stațiile de sortare. Acestea au fost în număr de 6 din albie și 6 din terasă. 12 controale au fost la stațiile de spălare a agregatelor minerale, apoi au fost efectuate un număr de 6 controale la alimentările cu apă și stații de epurare și un număr de 3 controale la depozitarea de deșeuri, respectiv la păstrarea salubrizării cursurilor de apă. Specialiștii apelor române au verificat modul de aducere la îndeplinirea termenelor și măsurile trasate în urma unor controale realizate anterior. În urma acestor controale inopinate au fost aplicate și amenzi de aproximativ 35.000 de lei pentru o firmă de la o balasieră care a depozitat deșeuri inerte pe malul unui râu și 40.000 de lei pentru poluare accidentală. Au fost aplicate sancțiuni, o sancțiune, deci scrisă deja amenda pentru o balastieră și pentru o poluare accidentală. De asemenea, s-au mai făcut verificări și pentru, am avut un număr de 4 sesizări, petiții, la care deja s-a dat răspunsul. Inspectorii din cadrul Administrației Bazinale de Apă Mureș, incluzând aici și personalul din cadrul sistemelor de gospodărire a apelor, în perioada ianuarie-aprilie au efectuat 273 de controale în domeniul gospodăririi apelor în bazinul hidrografic al râului Mureș. Cu ocazia efectuării controalelor de la nivel național au fost aplicate 23 de amenzi în valoare de peste 1 milion de lei.